Frumoși mei tauri, bine ați venit la etalarea pentru luna noiembrie, un pic târziu, însă asta este, le-am avut și eu pe ale mele, am avut multe de rezolvat în casă la mine și m-am apucat și de o lucrare dentală și am avut zile în care n-am putut să vorbesc, să vocalizez și asta este, ce să facem, venim când putem și venim cum putem. Vom face etalarea lunii noiembrie însă diferită, nu vom mai face crucea celtică pentru că ies foarte lungi etalările și nu o să reușesc să fac mare lucru, așa că vom scoate ca energie principală a lunii, să vedem care este cumva aspectul lunii, o carte din acest oracol și vom clarifica, bineînțeles, și acest set de oracol îl vom folosi pentru provocarea și surpriza lunii. Așadar, pentru toți taurii care au soarele, luna, ascendentul sau Venus în taur, mă rog, pentru toate persoanele care au soare, luna, ascendent sau Venus în taur, să vedem care este energia lunii. Avem acceptare. Wow! În luna noiembrie, taurul trebuie să accepte o situație. O situație care probabil îl deranjează, îl sufocă, îl face să se simtă inferior, probabil ar putea să fie, de ce nu, poate că ai înghițit multe lucruri sau ai acceptat prea multe și poate luna noiembrie este exact pe dos, trebuie să ieși de acolo, din acea sufocare, da? Și aici avem călătorie. Nu știu dacă are legătură pentru unii dintre voi, cu ce are legătură această călătorie. Hai să vedem aici niște clarificări. Ce trebuie să accepti tu, dragă taur? 3 de bâte, călătorie. Poate că călătoria este despre... Călătoriile în general nu sunt doar fizice. Hai să încercăm să transcedem un pic această idee de călătorie ca și cum să fie doar fizică. Poate fi vorba despre o deschidere a orizonturilor mentale, da? După cum știm, taurul este un semn de pământ fix, asta înseamnă că este foarte fixist în ideile lui, nu ideile lui, în ceea ce el percepe ca realitate, da? Și aici este vorba despre deschideți orizonturile, e momentul să începi să vezi un pic mai amplu ceea ce tu crezi că înghiți sau ceea ce tu crezi că trebuie acceptat sau cu ce te sufoci. De ce te sufoci în ceva anume? Ce-ar fi să-ți ampliezi un pic orizontul mental și să observi? Poate fi vorba despre o călătorie interioară, da? Care are legătură cu prea multă acceptare sau cu prea multă acceptare care te face să te sufoci, sau faptul că trebuie să accepti anumite lucruri. Hai să vedem alte cărți clarificatoare. Lumea. Wow. Da, pentru unii poate fi vorba despre distanțe. Aici avem frica. Unii dintre voi ori este vorba despre întoarcerea acasă, ori plecarea în altă țară. Avem 2 ași, wow, azi de cupe, azi de monede și mai vreau o carte. Și aici este o frică. Bun. Avem steaua, dragii mei, veștile sunt bune, aș spune. 10 de bâte. Aici e vorba despre o încărcătură. Ce s-a întâmplat în viața ta în ultima perioadă și tu ori ai tăcut și ai înghițit, ori nu ai acceptat că, în general, 10 de bâte este ceea ce noi ne luăm, ceea ce noi preluăm în cărca noastră ca responsabilitate și nu este toată a noastră, da? 10 de bâte este foarte clar. Este foarte mult stres, este foarte mult, cum se spune, hămăleală, da? Ca să ne înțelegem, la locul de muncă, prea multe responsabilități care le preiei tu singur, adică aici acceptă ce te costă să accepti, că tu ești cel care te încarci și te încarci și te încarci, da? Pe o parte, pentru unii dintre voi. Luna noiembrie este despre a vedea, în primul rând, cu ce te stresezi și cu ce te încarci și pentru a vedea că nu se termină lumea și pământul dacă tu nu preiei toate acele sarcini.
Pentru că câștigurile sunt 0, aș spune, sau spre 0. Rezultatele nu sunt benefice, nici din punct de vedere material, nici din punct de vedere emoțional, dacă vorbim despre iubire. Da? În cazul în care vorbim despre, hai să spunem așa, domne, eu am o relație complicată și stau, tac, înghit, da? Accept, tac și înghit aici și trag relația asta de ani de zile, de 10 ani, așa, o tărăsc după mine. Ce-mi rămâne de făcut? Să accept faptul că eu sunt ăla care o car după mine relația asta și suport până mă sufoc, da? În relația asta. Și ce trebuie să fac aici? Eu trebuie să-mi lărgesc orizontul și să văd mult mai departe de această persoană cu care eu stau și îmi petrec timpul, îmi pierd ani din viață stresat într-o relație complicată pe care o tărăsc după mine, în loc să închid, da? Să închid capitolul ăsta și să-mi lărgesc orizonturile, să-mi depășesc fricile, frica de singurătate, frica de abandon, frica de habar n-am, nu o să mai găsesc altă cioară, nu o dau pasta din mână, o păstrez aici, că mi-e frică că găsesc altă cioară. Dacă rămânem în frică întotdeauna, nu vom reuși să depășim, dragii mei, și nu vom reuși să schimbăm absolut nimic în viața noastră. Vedem în continuare doi ași care ne vorbesc despre noi începuturi și vorbim despre vindecare și vorbim despre sinceritate, despre acceptare, despre speranță, de ce nu, pentru alții dintre voi. Dacă aici vorbim despre frică, mi-e frică că nu o să găsesc, Domne, pe altcineva în viața mea, aici vorbim despre stai liniștit, de ce să nu crezi, de ce să nu ai credință și să speri, dar nu să speri așa stând degeaba încuiat în casă, că nu o să găsești pe nimeni dacă stai încuiat în casă. De ce să nu ai credința, acel optimism înăuntrul tău, acea energie optimistă care să zici, Doamne, cu ce mă ajută să stau într-o relație de genul ăsta când eu nici măcar nu știu ce este în afara acestei relații pe care eu o am. Eu nu știu. Dacă măresc orizonturile și îmi schimb un pic așa percepția despre, nu știu, despre fricile pe care le ai, aș spune, da? Există mare speranță să găsești pe cineva care să te iubească cum meriți și să construiești o relație. Însă, aici ține doar de tine. Aici, pentru unii dintre voi, mi-e bine să spun că este despre neacceptare. Nu mai accepta, Domne, ceea ce nu mai poți să duci. Tu știi. Călătoria este despre a pleca. Pleacă de acolo. În ciuda fricii oribile pe care o simți, pleacă de acolo, pentru că în altă parte te așteaptă ceva așa cum tu îți dorești. Acum, poate să fie vorba despre, pentru alții dintre voi, nu știu, despre întoarcerea acasă, cum am zis, sau a o lua de la zero în altă parte, indiferent că vorbim despre plecare în străinătate sau întoarcere acasă sau mutat dintr-un oraș în altul. Aici e vorba despre, ok, încearcă să observi sau mai repede să te întrebi dacă situația acum unde ești tu este foarte stresantă, există pericole de pierdere sau nu știu, habar n-am, există pericolul să rămâi pe străzi că te dă afară din apartament. Dau un exemplu tâmpit, da? Nu-ți rămâne, Domne, altceva decât să accepti ideea, ok, nu pot să schimb nimic, trebuie să găsesc o soluție. Soluția este să încep să caut, soluția este să încep să mă mișc, soluția este să încep să fac, tot posibilul. Lumea este ultima arcană din arcanele majore. Trebuie să caut maniera în care să
reușesc să rămân centrat în ciuda fricii că un capitol important din viața mea se încheie. Că e un job, că e un apartament, insist, nu contează. Dacă eu rămân în această energie de pozitivitate, da, este imposibil să nu se rezolve problema cu care te confrunți. Este imposibil să nu găsești un alt loc de muncă, este imposibil să nu-ți meargă bine în cazul în care te întorci, de exemplu, în România sau pleci din România. Aici are mare legătură cu fricile voastre. Voi trebuie să încheiați, unii dintre voi, că nu are cum să fie pentru toată lumea, unii dintre voi trebuie să încheiați odată pentru totdeauna un proces de frici, să încheiați, să-l deschideți și să-l încheiați, da? Să vă faceți treaba în legătură cu anumite frici pe care le aveți. Frica de pierdere materială, stabilitate, e cea mai mare frică a taurului. Frica de abandon sau de, nu știu, de a nu avea, nu știu dacă e vorba despre frica de singurătate, poate să fie. Da? Pentru că pentru taur stabilitatea înseamnă orice, nu doar materială, și stabilitatea din punct de vedere al relației și stabilitatea din toate punctele de vedere. Asta caută un taur. Dar ce probleme de frici ai tu aici în legătură cu aceste da? În legătură cu aceste motive pentru care accepti să trăiești așa, accepti să trăiești înghițind multe lucruri. Rezolvă-ți fricile. Rezolvă-ți fricile. Să nu uităm că lumea este o carte de succes, indiferent, da? Indiferent de circumstanțe. Vorbim despre... E ca și cum mentalitatea ta trebuie să fie una de succes, nu de sărăcie, pentru că aici poate să fie de sărăcie. Fricile pot avea legătură cu sărăcia. Însă aici avem doiași, avem steaua, nu avem cum să vorbim despre sărăcie în ceea ce vă privește. E ca și cum ți se spune, Doamne, în luna noiembrie, nu mai accepta, fă călătoria asta interioară către fricile tale, nu mai accepta, Doamne, toate prostiile, toate stresurile, nu mai accepta măgările, pune mâna și vindecă-te, fă-ți treaba personală, vindecă-ți toate fricile. N-ai cum să pretinzi ca totul să fie stabil, sigur și să existe stabilitate pe toate planurile când tu trăiești a înghiți lucruri. N-ai cum. Unde vezi tu o relație sau un loc de muncă satisfăcător în momentul în care tu accepti să faci pe catârul acolo și cari în cărca ta tot, da? Și faci tu tot. Unde crezi tu că există fericire într-o relație în care tu ești singurul care tragi de relația aia? E logic, e la mintea cocoșului că n-ai cum, da? Nu mai am altceva pentru voi în privința asta. Luna noiembrie este pentru a vă rezolva problemele cu fricile. Hai să vedem provocarea. Care e provocarea pentru tauri? Provocarea. Orice uragan ajunge la final. E ca și cum orice furtună se va termina, indiferent prin ce trece în momentul de față, indiferent care este stresul și cât este el de mare, vei trece peste. Însă dacă este vorba despre această frică despre care vorbeam, vei putea trece peste ea, dar nu poți să treci peste ea doar așa, fugind de ea. Această persoană fuge și a pus mâinile în cap pentru că plouă, da? A luat-o la fugă ca să scape de ploaie. Nu e vorba să fugi de frici, ci să le înfrunți. Despre asta este vorba. Ești provocat să facem acest proces, dar nu uita de credința că vei reuși să rezolvi problema, să o vindeci, da? Hai să vedem. 2 de spade, nu te mai încrucișa. Ești foarte căpos, ca și cum nu vreau să mă expun fricilor, nu vreau să, nu știu, habar n-am. Sau nu am.
nu am frici. Poate unii dintre voi susțineți sus și tare că nu aveți frici. Ia uite, temperanță. Temperanța înseamnă echilibru, steaua înseamnă echilibru. Deci, temperanța poate să însemne și ea credință, pentru că avem tot un înger aici. Când vorbesc despre credință, nu vorbesc despre credința religioasă. Dacă asta înțelegeți prin credință și prin îngerul ăsta, cum credeți voi, luați mesajul unde vreți, cum vreți. Însă, vorbim despre echilibru în principiu, echilibrare emoțională. Această persoană din Doiul de Spade are mâinile încrucișate pe piept, ca și cum refuz să mai cred, refuz să mai simt, refuz să mai văd, refuz tot. Da? Este un nu în cartea Doiului de Spade. Iar aici vorbim despre ești provocat să faci față acestei furtuni din viața ta, să o înfrunți, nu să te opui ei sau să dai bir cu fugiție, să nu te faci că nu o vezi. Pentru că doar așa îți vei recupera sau doar așa te vei echilibra dacă vrei. Doar așa vei trăi în pace, împăcat cu tine însuți, împăcat cu viața ta. Despre asta este vorba aici. Wow! Mai departe, hai să vedem surpriza pentru voi. Ok, a sărit. Surpriza este întoarce-te la tine, nu mai fugi de tine. Când vorbim despre întoarce-te la tine, este despre a te reconecta cu tine, da? Cu tine ca persoană, nu cu tine ca cel care ești, care accepti lucruri care probabil nu trebuie să acceptate. Întoarce-te către tine. Hai să vedem. Surpriza poate fi despre ori pentru că apar lucruri în viața ta care, nu știu, uite cărți poate. Aici am o persoană care are cartea în mână. Poate apar mesaje către tine sau vin mesaje către tine în această lună, vin, nu știu, uite, primești o carte în dar, vei găsi acolo anumite mesaje pentru tine. Surpriza este asta. Tot ceea ce va veni către tine în această lună are intenția să te facă să te întorci către tine, da? Ce-a sărit? 5 de cupe. Indiferent că e dureros, dragii mei, este lucrul personal sau, mă rog, să lucrăm cu noi este cel mai greu. De ce e cel mai greu? Pentru că trebuie să intrăm în suferință, trebuie să vedem suferința, nu trebuie să mai fugim de ea, trebuie să ne întoarcem către ea și să ne punem față în față cu tot ceea ce simțim. Cinciul de cupe nu este neapărat doar o carte de plâns, de dezamăgire și așa mai departe. Poate fi o carte a victimei, da? Adică când eu mă auto-observ, de-aia spun, lucru cu noi e foarte greu de făcut. Când eu mă auto-observ și văd că tind să fiu o victimă, am văzut 10 de bâte, da? Tind să accept multe rahaturi, tind să mă încarc la locul de muncă, să preiau sarcini care nu au treabă cu mine, mă transform într-o victimă. Când eu stau față în față cu mine și văd și accept ideea, da? Accept, nu mai fug de ideea asta, accept că eu mă comport sau mă las călcat în picioare, mă las umilit, mă las, nu știu, habar n-am, ajung să fiu o victimă tot timpul sau mă plâng tot timpul și nu fac nimic altceva, vreau altceva în viața mea, dar nu fac nimic altceva, doar mă plâng, e cel mai tragic. Însă, orice vine către tine în această lună, acceptă, pentru că te pune față în față cu tine de acum, cel de acum. Ca să ce? Ca să poți să hai să spunem, să preiei controlul dacă vrei și să-ți recuperezi
să-ți recuperezi puterea personală. Eu mereu spun, și la Berbec cred că am spus fraza asta și o să spun și la voi, eu cred cu tărie că fiecare dintre noi ne naștem cu un magician înăuntru nostru. Ce putem să înțelegem prin această energie a magicianului? Că în momentul în care tu te întorci către tine și te așezi față în față cu toți demonii tăi și cu toată suferința prin care ai trecut și o accepti și nu mai lași să te sufoce, nu mai lași să-ți inducă frici, preiei controlul asupra acestei părți din tine și o excluzi, dar nu o excluzi prin vindecare, da? Pentru că avem cărți care ne trimit cu mesajul către tine, către a te vindeca. Atunci ne recuperăm cu adevărat încrederea în noi înșine. Atunci suntem în stare să manifestăm ceea ce cu adevărat îți dorești. Doar atunci. Când ești în energie de genul ăsta, n-ai nicio șansă. Așadar, dragă Taur, nu mai fugi de tine, nu mai accepta măgării, întoarce-te către tine, lărgește-ți orizonturile și pune mâna și ocupă-te de vindecarea acestor frici pe care le ai și pe care, bineînțeles, toți le avem. Nu mai refuza lucrul cu tine însuți, pentru că aici te așteaptă adevărata ta esență de zi cum vrei tu, de magician, de manifestare și de, nu știu, habar n-am, zi cum vrei tu, de magie dacă vrei, da. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei, ne vedem în următorul material. Vă pupăcesc! Ceau!